Ok, fără Dark... Nu dați puțin unică. Aaaa... Nimă, sunteți câți ești? Stai, vino aici, vino sus, Nu, vezi totul. stai. Stai pe ăla. Am văzut că ai o jucărioară acolo. Am jucării, am. Nu dați. Asta? Da, bun, ai două opțiuni. Ori mi-o dai, ori ești Hai mort. că... Cred că aleg prima variantă. Ataca și... Oh my god! Ok, s-au pus băieții pe bătaie. Oh my god! Oh my god! Sunteți 50 de inși, dar cred că e inutil toți. Ok, cred că eu sunt inutil. Nu cred că ai șanse. Nu crezi că am șanse, ha? E o mare greșeală. Ok. De unde ai luat, mă, cașca veselă? Mai dau o singură șansă. N-am nevoie de șanse, m-am decis deja. De ce mă pune ai mei cabe? Că ai o echipă slabă. Oh, shit! Oh my god! Cred că ați avut voi două șanse ca să mă lăsați în pace, rest... Ok, bro, nu mai ferme, bro. E echipa ta în cabeb. Nu, dar am niciodată echipa. Eu parcă mai mult. Nu. Aolea. Ok. La unul murit, te rog. Ba da, trebuie să... Oh my god. Abia să putem să 6 pe 1. Ce? Dacă decidem, vă fac piste cu tolut. Hai să-l bătem, îl bătem. Ok, nu mai bătem. Ok, m-am băgat iară singur în cabel. Chiar vreți să se întâmple asta, să muriți? Încercați să-l băgați în cabel și să atacați tot deodată, nu mai stați pe atunci. Oh, își face tactici. Nu. Oh. Aha. Bă, da, un hit. Mă trebuie și după aia... Vă uitați de strâng, nu uitați de strâng. Vă uitați de premiu, mai zis. Bă. Oh, shit. Oh, shit. Hai băi, să putem. Aha. Amaha. Hai băi, să puteți. Nu putem. Puteți să-l băteți. Nu puteți, bro. Ce vă imaginați? Că-s chiar atât de slab? Bă, dacă intrai la mine în echipă, aveai Ce potențial. să intru, mă, la voi? La slab în echipă? Puteai să devii și tu un Cineva? comandant. Te făceam comandant. Comisul, nu știu de ce mai am nevoie de o echipă. Îți zic când ai șanse, te lasă pe retragi să-mi dai meisul. Și Elitra. Elitra, nu? Ok, băieți, nu muriți, vă rog. Ba da, trebuie să muriți. Da. Nu! Bă, căcat. Mă blochează ai mei în cabră. Nu cred. Ok, bro. Atacați toți. Am văzut că aveți un ender ce sus, gen, cred că o să-mi fie de folos acum. Unde e ender ce sus ăla? Vezi, citiți și spărgeți de rapid. Nu. N-aveți de gând. Deja am luat ieri. Nu e mare stofală, oricum se batem. Cum mă bateți? Wow. Ce insultă, vere! De ce am decât eu cu o singură persoană aici sus din 7 persoane? Hai că planul meu a fost să vă atrag sus acum. Să nu muriți. Ba da, trebuie să... Ok, bro. Hey, Gear!
Ce? Bro. Ok, bro. Cred că dați o leacă cam prea mult. Ok. Oh my god. Oh my god. Ok. Ce să lăse pe omul altul? Ieși. Ce faceți, mă, aici? Hopa. Fac. Nu, ce... Lupta, du-se-le pe ăla. Ok? Neîndemânatic ești. De ce sunt cam singur? Eu singur care e la bătaie, stai un pic. Ok. Cred că trebuie să activăm arma secretă. Ai, arma secretă. Bro, crezi că îmi face schemă. Ok, trebuie să ne dăm reghie. Trebuie să ne dăm med. What the? Ok, bro. Oh! Ok. Am 3 stecuri de perle. Opa. Văd că tu ești cam bossul și ești cam tare în gură. Ok. Bossul mereu. Oricum i-am găsit pe ăștia într-un village random și l-am dat gher. Și am zis să venim să te omorâm. Am făcut greșeală. În primul rând, eu v-am găsit. Ai făcut o greșeală sau ceva bine? Bă, bine să te atrag greșeală să iau pe ăștia cu mine. Bă, da! Cum le ratez pe astea mereu, bă? E politic o să pierzi, nu mai are rost. Nu mai are rost. Nu mai. O să pierd, gata, sunt mort. Bă, nu merge. Nu vedeți că îmi dau și med acum când sunt cu voi? Ești un pic de damage când dau eu. Da, med. Da. Ok, bro. Oh! Aveți schemele pe voi, văd că. Mână asta, Crown K8, ce... Counter-Strike 8. Nu face glume. Înainte să moară. De ce pune al meu că avem? Mă dispărut toți? Chiar atât de ușor o pot să scap de ei? Opa. Uite pe unul. Care eu? Etena. Iar tu? Prietenul meu chem, pare. Da, ce? Uite, că asta am menționat și litra, nu? Da. Oh, unul, atât ai rămas, mă? Mă noroc. 3. Da, dar ăștia sunt mai antrenați decât ultimii. Hai, vină jos. Acum. Să te unul jos cu mine. S-au dus toți. Mă, hai că văd că ești tare. Care ești, mă, tu? Sus. M-am dat pe lângă. Oh, shit. Voi nu singur acolo. Nu știu de ce spui tot sus dacă team-ul tău e deja sus. Ia mă, hai că sunteți cam la bani deja la 1 pe. Și am văzut și cine e la... Sau? E, mai contează acum. Oricum o să mor, nu-ți mai aduci nimic la lumea de la mine. Maraci. Ok, chiar ce bine. Oh my god, bro. Oh, opa. Fix bossul. Ăștia cel mai rău, ești nebun? Hai să ridic. Ok, din greșeală am dat pe ăla. Bro, dă din greșeală. Oh, fuck. Ia mă, ia. Etena. Nu cred că ar fi bine să dai target pe mine dintre toți. De ce nu? Că văd că tu ești ăla mai în... Ok, bro. Ce-l punea meu Khabib? Ok, vino jos să ne bătem. Nu mai stau sus. Ok.
Bro, chiar crede că face ceva, bro. Hai că mă duc sus după ai tăi. Hai că ai tăi se bat, văd că. Se bat între ei. Da. Bă, de capul meu. Ok, a dispărut. De ce aveam și eu invis, bro? Vreau unul să vă saboteze, cred. Am dat seama. Dar ce fac ai mei? Se bat între ei. Oricum... n-am nevoie. Mort unul. Ok. Ok, ce a fost asta? Ce faceți, bro? Parcă erați echipa de... Ma. Nu știu că e chiar un corect matchup. Pe Elitra și mei să stau, dar în fine. Da, ce? Ești invidios că tu nu ai așa ceva? Nu-ți permiți? Crezi că o să nu să fac eu rost de așa ceva? Uite, bro! Uite-l pe micu, bro! Ah. Ce face? Abia... Mai, da, băi, ești și deștept al tău. Cred că am fost o greșeală când am zis că ești mai bun decât ultimul. Ok, bro, măcar dacă mi-a amortizat căderea. Știi? Mi-a salvat viața. Nu trebuie asta să fac. Oh my god, bro! I have a target! Iată, na. Bă, dar asta care-i, mă? Treci, mă, încoa. Oh, tot o să-ți apui identitatea într-un final. Fix ce a spus. Bro, dar dacă stă să-ți încă... Nu mai trebuie să fie încă unul? Mă întreb pe mine, bro. 4 și mai suntem 3. Adică 7, 5 cu mine. Dar n-am nevoie de oameni. Nu știu, bro, am văzut că de mulți au plecat din această bătaie, gen... Ai chiar un timp prost. Tu ești asta, mi-am dat seama. Bă, dar nu mai... Gen, nu pune partea asta, adică nu mai vă băgați cine multe cadou. Mă teleportez. I'm in the prize! Bro, care... Ce face ăsta? Cred că ai să spart. Nu zic că ți-ai spart armura. Dă-i tu armura ta! Ca să fie mai ușor de pe. Vezi că chiar am armura. Gen, am un chest-oi, random. Eu nu lăsați pe... Mr. Ștef să moară. De ce nu lași să sta, bro? Că văd că e cam slăbuț. Ce faceți, băieții? Ce se întâmplă acolo? Ok, bro. Bă, dar ce fac băieții? Nu știu ceva de timul meu. Se bate. Am dat în greșit. Du-te și ajută, nu mai stați în cabe, dați-mi el. Sunt inutil. Oh my Aoleu. god! De unde mi-ai is? Wait! De unde mi-ai is? Wait! De unde a venit unul cu mis? Cum am realizat? Opa, încă unul mort. Nu e un timp prea bun, știi? Ei, găsesc eu. Hello! Nu, gata, stop. Hai să vorbim, stai să vorbim. De ce? Stai să vorbim. Ce se de sus? Nu știu. Hai să vorbim, nu... Da, Ignor. vrei să vorbim între timp tu fiind cel care m-a vrut să mă moare, nu? Da. Opa. Nu vreau să te omor, eu vreau mei, sora, dar... Zic, putem discuta. Oh, oh my god! Oh my Dar god! nu cred că... Ok, nu măriți toți? Hai băieți, puteți să faceți. Bă, da. Ok, chiar nu mai ai șanse acum. Timul ăsta e mult mai bun decât ultimul.
Nu se vede. Bă, dar care bă în capăt? Ok, bro, chiar că e mai bun timul ăsta. Am de mare valoare, nu? De valoare. Și sentimentală. Orgen. Nu spune mie. Oh my god, bro. Nu vrei să supraviețuiești. Ok, m-a dat timul meu jos și n-am pus ori jos, sus. Slab. Bă, vină tu jos la mine. Am venit, uite-mă. Oh, shit, noroc. Oh, shit, bro. De unde? De unde aveți tu smisul? Ți-am zis. Nu vrei să plicăm pe mine. Dați-mi și mie aia, vă rog. Dă-mi un charge așa. Bro, cum să rateze? Ok, bro. Mergi. Ok. Nu știu, dar ce mafie sunteți voi măcar? Mersi, nu și mai atât cu voi charge și mi-a luat viața. Gen, măcar voi aveți un nume la gruparea voastră sau doar v-ați făcut o grupare ca să... Nu trebuie să știi tu. Nu trebuie să știu eu. Sunt date mai personale, n-ai voie. Dacă ai fi intrat în grupare, ți-aș fi spus numele. Oricum, tot ce vezi... Aolo. E doar începutul deocamdată, o să am mult mai mulți oameni. Și dacă nu te predai acum, nu o să mai ai șanse. Parcă erai la bătălie și tu atrage scorul și acum e inclusul. Și Crown la fel, bro. What? Bă, de unde vă scoateți mă astea? Din funduleț? Bro, vrea să facă aura. Vreau nu muri. Hai, da, ai mei. Nu ți-am dat mei degeaba. Nu! Moha, nu! Moha! Mohamesta! Tara. Ok, bro. Hai, Crown, că tu ești cam prea bun, știi? Ok, bro, chiar că Crown e prea bun. Oh, shit. Am uitat să Trecem. Uite. Multe. Da. Nu! Trece cu... Nu. Și eu nu. Dă-mi. O aveam. Oh, fuck! Nu mă uită. Nu-i bine. E bine că am murit. Ok, o să zic ceva că e bine că am murit Moha, că pot să dau righeală pe el. Oh my god, bro. Hell no. Oricum. Păi ce faceți, măițul ăla? Bravo. Mie mi se cam duce gherul, deci... Nu fugi. Stai, nu fugi. Aha, gata, am reparat și armura. Bă, eu nu știu cum până acum n-ați putut să mă omorâți. Eram o țintă foarte ușoară pentru voi, parcă. Unde ești? Încă... Stai, wait, acum ți-a dat ție Mace-ul? Ok, bro, ți-a dat ție Mace-ul, ok. Unde vii? Mai contează cine are Mace-ul? Ah, exact, că contează că o să muriți. Nu să moară nimeni. Bro. Ok. Bro, e greu. Ok, Crown, cred că tu o să fii targetul meu number one acum. Ok. Ok, cred că se lungește așa prea mult bătălia asta. Deci o să trebuie să
Ok, bro. Uite cum intră, bro, în cabă. Ce faceți? Am nevoie de iteme. Am luat iteme. Da. Ce? Hai că am încredere, Crown. Vinova. Ia pot. Și la fel. Oh, fuck. M-a venit. Crown, joacă și tu mai ușor, că e prea greu acum. Pe bune. Oh, shit. Oh, my god, bro. Fără să merită ultimele alea Witcher din Crown. Dar ce mă? Nu mă... Adică recunoști Eu, că... te mai tot teme deja, ești mult. Dar chiar să mi le echipez. Oh, am crezut că nu mai ai. Ok, nu trebuia să spun aia. Mai am o droaie. M-am furat din șuter. Am observat. Ok, bro. Nu, nici eu nu mai am tot teme. Ok, e bun. Oh my god. Ok. De ce devine mai bun dintr-o dată? Așa sunt de când m-am dus. Never mind. Ha. Ok, putem discuta. Nu mai putem Nu trebuie să discuta faci nimic. asta, știi, nu? Nu mai putem discuta nimic. Gata, s-a dus vremea să discutăm. Mă, Îmi chep toată echipa dacă îți oprești. ce echipă Îți că mai e dau ultima moartă? șansă. Ok, treaba ta. Uite cum vin, oprește-te, vin toți, oprește-te, nu! Chiar crezi că mă pot păcăli? Treci, mă, Îți dau bă. ultima șansă, știi că sunt foarte bun la PvP, te omor. Te omor dacă nu te oprești. Bă, nu mai bine te oprești tu, alea, ca așa, ca să fac un pop. Nu! Ok, nu. Oh my god. Ce se întâmplă? Nu! Nu! Deci până la urmă s-a ajuns la spargerea armurii. Ok, ultimul totem. Te rog, nu. Îți Ultimul dau ultima totem. șansă. Ultima șansă! Asta a fost și el. Da? Da.